Asigurările sunt pentru cei cu vile și Ferrari. Eu de ce să dau bani pe așa ceva? Bine ai venit în muzeul scuzelor. Crezi că doar bogații au țevi care crapă sau case care ard? Păi nu-i mai bine să economisezi banii ăia? Asta e capodopera ta? Majoritatea cred că asigurarea e un moft de elită, dar un furt sau o inundație nu întreabă câți bani ai în cont. Și ce? Dacă nu-s bogat, tot pierd tot? Exact. Fără asigurare, o daună te trimite direct în galeria regrete scumpe. Un incendiu sau un accident costă la fel, fie că ai iaht sau doar un Logan. Ok, ce pot să fac să nu ajung exponat aici? Ia-ți o asigurare care se potrivește buzunarului tău. Pentru câțiva euro pe lună, casa ta e în siguranță, nu doar a milionarilor.